Salutare mea, eu sunt Alex și am revenit cu al 7-lea episod din Fier, tot cu Geo. Data trecută am rămas aici. Și a făcut nesimțitul ăsta. O închis și a repornit filmarea. Aia nu mai spune. Iar vreau să le uploadez repede, adică să nu stau de jumătate de oră pe video. Alexu, păi și tu pentru oamenii tăi, pentru abonații tăi, adică poate o să fiu și eu abonat tău. Păi ești deja. Și cu un episod un pic mai lung. Un pic mai lung, îl fac mai lung, nu se uită nimeni. Bă, măcar cu Alin suntem singurii tăi abonați. De fapt am vreo 9. E, nu contează. Fuck! Kamikaze! Am dat la mână la un kamikaze. Kamikaze a făcut Kamikaze în ăla cu dinamitele pită de el. Care tra... Băi, ăștia aruncă cu... Ce aruncă ei? Cu bețe, cuțite. Ce arunci copilul? Cu borcanii cu sângele lui Bajic. Când o să te prindă Bajic? O să te cace. Ei, cace. Nu o să aibă dovezi. Dovezi mafiatiste. Bă, Alex. What the fuck? Ce? Îți dau partajare? Da. Iar s-a venit ăsta, Sherman cu ăsta cu... Să spui cum vezi. Ce-i cu poza aia? Asta nu e o poză, e un televizor mânjit cu sânge. What the fuck? Da. Nu, deja l-a plec, mai plec. Pot. Alex, când intri pe Minecraft? Cred că o să fac un episod, știi, mă. Eu vreau să fac, știi ce vreau să fac? Nu, nu vrem. Bun. Eu cred că mă învârt în cerc. Abanu. Alex, Georgica ăla de acolo care dă cu pietre, nu l-am văzut. Bun, eu mă duc să caut o oaie. Există lân la shop. Serios? Nu. Te mint. Mamă, ăsta e Spider-Man la cum se aruncă. Ei, uite un câine spawnat. Asta e că ăsta e a meu. Gigel, vină cu mine. Ia uite. Ce? Ai, mă, iar serios, iar scaunul ăla. Uite, era lână aici. Dar ce, bă, te posedă scaunul? Te pedepsește iar maică ta. Nu, aici la pare că e un boss fight. Bă, stai, nu, dă partajare, că de nu te înjur. O să meargă. Fac, e doar dracul ăla. Care o explodat ceva, o luat foc scaunul, o luat foc mulțimea. Televizoarele! Televizoare sunt prinse. Bietele de ele. Bă, mă întreb oare cum omului ăla care e acolo nu se cacă pe el. Geo, dacă ai vedea cum am rămas. Gata. O să am prins ăsta, am dat escape când... Bă, eu aș face un joc în care când să-mi apară un zombie, eu o să car pe jos. Adică să mă sperii. Sau să tremur un pic, că m-am speriat. Sau când e ceva foarte tare, adică să fiu un boss uriaș, eu o să fac pișul pe mine. Adică ar fi ceva foarte... Deci, joacă Amnesia sau Fear. Deci, în Fear sunt niște faze de te caci pe tine și nici nu-ți dai seama. What? Cum ziceam, să te uiți la video să vezi tot. Tot? Niciun tot. Eu mă uit doar la ce vreau. Apropo, special pentru tine o zic o chestie după special, am o propunere. Care? O chestie tare. Spune-o. Nu mă lăsa! Nu, deci cu cuțite dau țiganii. Te rog, nu mă lăsa suspans. Urez suspansul. Îl urez de la grădiniță când încep răspuns. Geo, da, stai un pic aici. De ce? O să vezi. M-a pus să stau acolo. Șerban? Nu, Cipri. M-a pus să stau acolo și stau în toată pauza. Ne. Mai grădiniță țin minte că n-aveam pauză. Aveam pauză. Adică ne dădea doamna când vrea ea pauză. Păi da. Adică eu mă pișeam pe mine că aveam nevoie la baie și Cipri... La, Geo, da, stai acolo. De ce? O să vezi.
Bă, eu aș zice că aici, ca să iau un pic inimă. Așa, bun. Vreau să fac o inimă pe care să scrie E să fum din arma mea, cât de realistic. Uite shotgun. Dar spune că Cipri o să se uite la videoclipul ăsta. A, da. No. Uite, băi, oameni contra monștri. Ce tare. Vreau să văd. Nu, pentru că s-ar vedea. Băi, o să vezi în video. Dar ești legat și tu întotdeauna. Bă, Alex, la ce calculator mai am și eu? Tu chiar vrei să... tu chiar vrei să... N-ai calculator, ai laptop. De fapt, ai o piatră. Bă, cărămida mea, dacă te dau de cap, ca cealaltă cărămidă, o să se crape ecranul. Să ai crăpa ecranul. Poate să vă crăpa capul. Ai o piatră. Bă, atunci când am scăpat pe jos, Wow. în loc să se strâmbe să se așa, să spart doar ecranul. Și acum văd doar alb. Uite un cinematic cu zombie. Sar gardul și după este un zombie care dă grafuri cu o mână. Adică, lol. Adică merge cu mâna și mâzgălește pereții. Uite, bil pe fratele meu. Yay. Am mânjit cu sânge ceva, corpul cuiva. Deci așa... Ce mă? Yay. Îl stric de gât. Mi-a burut sânge pe față. Mama lui de canibal. Minecraft nu știu să cânt. Da. Fac de popo. Iarăși am uitat că... De ce? Ups, am închis cinematicul. Se vede iconic satan video. Personal best, 3600. Bă, nu vreau ca nimeni să-mi vadă numele de minion. Te cheamă Geo. E alt cinematic. Iar țiganul ăla. La pare chiar și îl droghează. Se duce și face ceva și ăsta acolo speriat. Hai bă, am căzut din cauza lui. What the fuck? Copil posedat. Baje. Iarăși fetița aia. Hounded Greeter has nightmare. Alex, știi mai nou că s-o scos ăsta cum se cheamă PvP-ul, adică nu PvP-ul, când mor nu-ți mai pierzi itemele. S-o scos. Da, adică nu mai pierzi itemele. Deci l-am crăpat pe Ice Tube și eu mă uitam pe acolo ca prostul să văd unde sunt itemele lui. Și ce spunea Ice Tube, bă, fraiere, dacă n-am mai intrat pe server, nu ți-ai dat seama că o scos, că Ciolo băgat o chestie nouă. De fapt, Ciolo-i doar un admin. Nelu bagă. Ciolo a făcut chestia asta și a dat-o lui Nelu. Nu, un zombie atacă! Un zombie fuge. Se piedică și așa. Și rămâne o baltă de sânge. Bun, frățiorule. Deci după două din astea ar trebui să fie una așa. Ba nu. What the fuck? Mă încurc la o inimă. Aveam rifle și shotgun, nu rifle și pistol. Mă contează urița atâta timp. E foarte bun. Acum mă duc. Îi dau lamă la unul. Duc, îi mai dau. Da. Vreau să mai dau lamă, că e țigan. Inima. Duli. Ia. Bă, Alex. Eu cred că inima asta nu înseamnă a inimă. Înseamnă altceva. Ce inimă? Ți-am spus... LOL. LOL, bă, de când ai tu, băi, builder mai nou? Știi că dacă trebuie să fii builder, trebuie să faci un warp. Dar ceva inventiv, ceva ca lumea. O să vezi tu ceva inventiv, ca lumea, ceva, mama lui Pajic. Bă, tu încă mai filmezi faza asta? Nu. Ai filmat-o? Nu. Ba da. Nu. Trebuie să mă pregătesc de lupta versus... Eu versus Pajic.
Cine va câștiga? Eu. Ce, dar tu nici măcar nu ești în luptă. Bă, te spar, bă. Bă, dar chiar... Nu mai cânta. Îl știi pe chiciul ăla care... ăla cu față, alien care... cum se spune el așa? Da, omul ăla care putea... Face putea. Face puța. Așa, vine el la mine și începe să se face în seamă. Așa și spune, bă, mă tă. Piciul ăla te bate, ce? Ce? L-am bătut, l-am strâns o dată de gât. Da, dovadă clar că Josie e de copii de 7 ani. El a de nou. Are 7 ani și în clasa 1. Și mai bine. Ăla, deci ăla, când am prins, ăla... Stai, pleacă! Lasă-mă! Nu eu am făcut asta, mama. Doamne, feri. Bă, seamănă a inimă. Mă bătea peretele. Alex, dar n-ai mai Ușa prins scrisă cu buguri sân. din asta? Ce? N-ai mai prins buguri? Nu, în Far Cry a fost cel mai multe buguri. În Da. Far Cry n-am filmat. Ăla da, atunci cu bugul ăla. Care? Aveam un mistrațele pe de mână. Bun. Minecraft există. Nu știu să fiu. Aoleu. Ceva om care a plesnit și a făcut forma fetiței pe perete în sânge. Știam eu cât era Alex, să le puș. dar știi cum aș putea eu să fac forma unei fetițe mai simplu? Iau fetița, o lipesc cu scoci și dau tag în jurul ei. Dai tag cu carioca geo. Da, carioca. Sau îi rup mâna după aceea. Armă nouă. Ce? What the fuck e aia? Am o armă nouă. Ce face? Ceva rai futurist. Ce face? Bun. Trag țiganii cu grănoți după mine! Dăm toată muniție pe care o ai. Au, am nevoie, am nevoie de neapărat. Asta e un famas! Îi trage așa câte 3 gloanțe odată. Nu trage câte 3, dar nu știu. Da, păstrez famasul, că e destul de bun. Asta e mai bun ca un shotgun. Nu pot strica. Nu. Am nevoie de... Băi, ce m-am speriat, mi-a dat mesaj Cristi. Băi, mergem azi la mall. N-am bani. Headshot, motherfucker. Sau știi, mai era o fază, era un copilaj în ăsta de vreo 9 ani, care tot zicea că salut, eu sunt Satana și azi vă aduc un nou episod din Satana Cartoons și filma cu telefonul care se vedea în biți, ăsta, televizorul care era pe mut, se vedea acolo butonul de mut. Am cât am putut să ridic copilul ăla lui. Bă, dar chiar, Alexu, sau nu, mai ții minte Cosmin? Când ai Da, Cosmin filma Happy Wheels cu telefonul în Samsung Galaxy Mini 2 și arăta la colegi. Mama! Da, Cosmin. Uite, joc eu Happy Wheels. Asta e un joc de căcat, care m-ați obligat voi să joc. Da. Bă, dar chiar când mi-am filmat eu mimoza, planta aia care se mișcă. Aia e tare ciudată. Da, mă, tu care... Bine, cam aici a fost și pentru al 7-lea sau 8-lea sau 9-lea episod. Mulțumesc că m-ați văzut, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, comment și subscribe. Și dacă vreți să aflați mai multe lume de mine, să dați și un share.